Vrei să te apuci de trading și nu știi de unde să începi? Uite chiar de aici, de pe acest curs de super începători. Respectiv, el este dedicat și celor care se cred avansați, dar până acum nu au avut foarte mult succes pe bursă. De ce? Pentru că n-au cunoscut foarte multe dintre elementele secrete din spatele cortinei. Respectiv, acest curs prezintă mecanica din spatele acțiunilor și respectiv de dincolo de scenă. Este un curs foarte concentrat cu foarte multe elemente tehnice în el. Și nu neapărat de analiză tehnică, ci îți prezintă modul în care funcționează bursa de valori din America. Dacă până acum nu te-ai apucat de bursă, să știi că acest material este cel mai bun pe care îl vei găsi vreodată și care să-ți explice cu foarte simplu cum și în ce fel să te apuci de tranzacționare de acțiuni. Mai mult de atât, există și un pachet pentru începători, în care am adăugat 3 luni de Discord, respectiv de semnare pe care poți să exersezi ceea ce înveți în acest curs și încă un curs de psihologie, care este obligatoriu pentru cei care vor să se apuce de tranzacționare. Te aștept alături de mine în trade. Știi unde să ne găsești, pe dantoma.ro. Dan.